Bun găsit, dragi prieteni, la lecția de tarot dedicată Arcanei Majore 13, Arcana fără nume din Tarotul de Marsilia. Cei mai mulți oameni o numesc Arcana Moartea, dar dacă remarcați, diferența față de celelalte cărți de tarot, nu există un cartuș cu numele în partea de jos a arcanei. Oficial este Arcana fără nume, nenumita. Acest stadiu, această arcană, ne face să înțelegem că, la un moment dat în viață, va trebui să tăiem ceva din calea noastră ca să începem ceva nou. Această arcană aduce înțelepciune, pentru că și capetele încoronate cedează în fața ei. Personajul din arcană și-a tăiat propriul nume, identitatea, propriul ego, pentru a începe marea transformare. Vă reamintesc că prin regula picturală a arcanelor învățăm că ceea ce este în stânga unei cărți reprezintă trecutul, introvertirea și pasivitatea, ceea ce apare la dreapta unei cărți reprezintă viitorul, extrovertirea, acțiunea, ceea ce apare în partea de sus a cărții reprezintă spiritualul și divinul, ceea ce apare în partea de jos a cărții reprezintă concretul, viața materială. Capul unui personaj din tarot reprezintă intelectul, iar corpul personajului reprezintă acțiunea. Cum să înțelegem această arcană într-un timp scurt? Va trebui să o reducem la expresia sa simplă, care poate fi rezumată în 4 cuvinte cheie: transformare, eliminare, moarte, doliu. Atunci când se meditează cu această arcană sau când apare într-un tiraj, indică în primul rând că consultantul trece printr-o perioadă de mari transformări. Personajul din arcană, scheletul cosaș, se întoarce cu hotărâre din trecut către viitor, cu furca în mâini, care îi permite să tranșeze lucrurile. Putem vedea părți din cadavru, precum mâini, picioare, capuri. Apare astfel noțiunea de transformare, iar personajul se întoarce spre viitor, lăsând definitiv trecutul în urmă. Trăind această transformare, imediat apare ideea de eliminare. Arcana fără nume ne indică că există elemente care ocupă viața consultantului și care nu-și mai găsesc loc în viața lui, trebuiesc eliminate. Dacă nu sunt eliminate sau dacă consultantul nu este capabil de a le lăsa în urmă, va continua să trăiască probleme în raport cu acele lucruri care trebuie eliminate. De exemplu, imaginați-vă că sunteți într-un loc de muncă care nu vă satisface și care vă produce afecțiuni fizice, boli profesionale. Ce ar trebui să faceți? Să trăiți o mare transformare și să renunțați la locul de muncă pentru a vă îndrepta spre viitor, cu o sănătate bună. Dacă nu veți face aceasta, locul de muncă vă va afecta sănătatea, vă va aduce nefericire până în momentul în care veți trăi consecințele afecțiunii fizice. În acest sens, putem vorbi de moarte și de doliu. Vă dau același exemplu. Dacă sunteți într-un loc de muncă care vă afectează sănătatea, dar sunteți în același loc de muncă de mulți ani, renunțarea la acel loc de muncă, renunțarea la colegii de muncă, renunțarea la securitatea financiară, la rutina pe care o cunoașteți de atâția ani, va deveni o formă de moarte și de doliu. În acest sens trebuie să înțelese cele 2 cuvinte cheie și nu neapărat că vorbim despre o moarte fizică în sensul de a pierde un apropiat sau că există o mortalitate în jurul nostru. Noțiunile de moarte și de doliu se referă de-a lungul vieții la evenimente care vă aduc transformare și eliminare de trecut. Când părăsiți casa părintească, apare ideea de moarte și doliu. Când vă căsătoriți, apare moartea și doliul vieții celibatare. Când deveniți părinte, vorbim de moartea vieții în care nu vă asumați această responsabilitate. Când apar schimbări în viață, apare ideea de moarte simbolică și de doliu simbolic. Acestea sunt reprezentate de
arcana fără nume. Datorită a ceea ce am explicat mai sus, se poate înțelege că arcana fără nume nu este o arcană calmă, nu este domoală, creează disconfort, pentru că ea cere decizii drastice, rupturi, pentru a putea trăi transformarea și a trece la altceva, la un alt capitol în viața consultantului. Nu trebuie să vedem această arcană strict negativ. Poate sunt lucruri de eliminat, de tăiat, dar poate că trebuie să recoltăm ceea ce tăiem. Această recoltă ne poate permite să mergem spre o nouă viață, care ne va bucura mai mult. Dacă arcana apare într-un tiraj întoarsă sau când medităm cu ea suntem atrași de partea negativă, transformarea va fi resimțită dificilă, eliminările nu se fac sau sunt greu de gestionat, iar datorită acestora, doliul devine penibil și interminabil. Astfel apare ideea de corupție, de putrefacție, datorită unei așteptări foarte lungi. De aceea, boala riscă să se dezvolte în corp, în mental, iar circumstanțele devin din ce în ce mai penibile. Consultantul trebuie să înțeleagă atunci că trebuie să accepte transformarea și eliminarea, că trebuie să termine doliul și nu să lupte împotriva acestor stări și acțiuni. Învățarea tarotului poate fi dificilă dacă încercăm să învățăm pe de rost definițiile. Dar grafica tarotului de Marsilia ne explică deja aceste definiții prin simbolurile grafice. Unul din aceste simboluri spre care vreau să vă îndrept atenția sunt cele două capete care se găsesc pe sol. Unul din capuri este încoronat, celălalt nu. Aparent, ele sunt călcate în picioare de personajul principal, scheletul cosaș. Prin acest simbol grafic, tarotul de Marsilia ne indică că moartea este singura justiție, care se aplică în mod egal tuturor oamenilor, indiferent de rangul social, de sex sau de rasă umană. Putem să credem că capul din stânga, neîncoronat, este un personaj comun, din păturile sociale mai joase, iar capul din dreapta, încoronat, este un personaj regal, din pătura socială înaltă. Dar vedem că amândouă capurile sunt tăiate și călcate în picioare. Deci, nimeni nu scapă morții, indiferent de bogăție, de rang social. Aceasta este ultima justiție. Este important acest detaliu grafic și putem trage concluzii în raport cu aceasta. Capurile tăiate și călcate în picioare simbolizează că urmează să trăim o transformare radicală în viața noastră, care ne cere să mergem spre o altă etapă decât cea care exista în prezent. Este ca și cum ne-ar transmite că prezentul actual nu poate continua în același fel. Evoluția către o altă etapă se face printr-o transformare radicală. Același simbol grafic, prin capurile tăiate și călcate în picioare, arată nevoia de doliu, de acceptare a unei pierderi. Nu putem continua în drumul nostru prin viață cu tot ce ne alcătuiește, rang, funcție, bogăție, credințe, etc. Meditând cu acest simbol grafic, capurile tăiate, din arcana 13, arcana fără nume, putem înțelege refuzul de a lăsa trecutul în urmă, iar acest refuz poate să aducă o formă de corupție. Toate aceste capuri, mâini și picioare care sunt pe sol vor putrezi, metaforic vorbind, și dacă nu le lăsăm în urmă, acestea pot crea un miros neplăcut, pot atrage boli, probleme, blocaje. Dacă continuăm să trăim în apropierea trecutului, deja în putrefacție, dacă continuăm să menținem doliu, vom trăi efectiv putrefacția, corupția, contaminarea, într-un plan simbolic, metaforic. Este important acest detaliu grafic pentru că el se va asigura că arcana va deveni pozitivă, mai mult decât negativă, acceptând pierderea și eliminarea a cuiva sau a ceva, acceptând necesitatea de a face un doliu, acceptând transformarea.
Simbolistica pământului negru, cu resturile de cadavru, poate duce cu gândul la un pământ fertil, cu îngrășământ, care va deveni fertil și care va permite să obținem o recoltă abundentă în viitor. Vezi ierburile albastre și galbene. Dacă refuzăm să lăsăm trecutul în urmă și păstrăm vechile obiceiuri, vechile credințe, vechile posesiuni materiale, vechile relații, păstrăm simbolic aceste capuri, mâini și picioare, acestea sunt lucruri care vor putrezi, metaforic, iar viața noastră va fi îmbibată de mirosul lor, de disconfortul și problematica lor. În consecință, trecutul trebuie să devină îngrășământ pentru viitor, iar acțiunile trecutului, sămânța care va da rod în viitor. Ceea ce am plantat în trecut, culegem astăzi, sau ceea ce plantăm astăzi, vom culege în viitor. Cea mai frecventă greșeală cu privire la această arcană majoră vine dintr-un obicei superficial care face ca aceasta să fie etichetată și uneori numită moarte. Povara acestei lipse de precizie a cântărit asupra interpretării arcanei 13. Aparent, imaginea centrală este un schelet cu o coasă, care este un simbol tradițional al morții. Cu toate acestea, există mulți factori care ne permit să eliminăm această interpretare simplă. Pe de altă parte, arcana majoră de tarot 13 nu are nume. După lucrarea pe care a realizat-o spânzuratul de a-și goli capul de credințe, această carte cere o purificare temeinică a trecutului, o revoluție în profunzime fără cuvinte sau înaintea fazei de vorbire a unui individ. În întunericul acelui teren sumbru este propria noastră zonă nedescoperită din care umanitatea noastră reiese ca dintr-o matrice. Arcana 13 urmează după arcana 12, spânzuratul, dar nu întâmplător. După stadiul de dependență, atașament, stagnare, trecem în stadiul de rupere a legăturilor, de dependență și atașament, de asumare activă a propriei evoluții, de regăsirea libertății. Pe de altă parte, observați că numărul 13 nu este ultimul număr al arcanelor majore, este situat în mijlocul lor. Dacă cardul ar indica sfârșitul, acesta ar trebui să fie 22. Locația arcanei fără nume din centrul tarotului ne încurajează să o vedem ca o muncă de curățare, o revoluție care va deveni necesară pentru o reînnoire și care duce pas cu pas spre realizarea completă a lumii. Mai mult, această carte numerotată, dar fără nume, face ecou la arcana Nebunul, cartea numită, dar fără număr. Asemănarea dintre cele două personaje este destul de clară. Scheletul arcanei 13 poate fi cel al Nebunului. Când ne uităm la imaginea cu raze X, putem deduce că aceste două arcane reprezintă două părți ale aceleiași energii fundamentale. Totuși, dacă Nebunul este prima realizare, o contribuție, o eliberare, atunci această arcană majoră 13 evocă o muncă asemănătoare cu aratul sau secerișul, pregătind pământul pentru o nouă viață. Încă o dată, există un indiciu clar care ne ajută să scăpăm de interpretarea simplă a morții. Nebunul privește în sus, cu încredere. Nu este atent pe unde calcă, pe sol sau pe apă, în planul material concret sau în planul emoțiilor spiritual. Personajul din arcana fără nume, în raport cu Nebunul, este dezbrăcat de haine, indicând prin aceasta detașarea de lucrurile materiale. Săculețul Nebunului, bagajul energetic și informațional cu care a intrat în această lume, îl regăsim în arcana fără nume, în corpul personajului, de astă dată mult mai mare. Acest detaliu grafic poate indica stadiul de bogăție moștenit și dezvoltat de către consultant. Arcana majoră 13 necesită o subtilitate a interpretării.
Predicțiile negative vor fi dăunătoare și inutile. Nu este nevoie să citiți această carte în sensul morții sau bolii. Unii consultanți se sperie când văd pentru prima dată această carte într-o etalare. Este necesar să explorezi schimbarea majoră pe care o implică. Care schimbări sunt de dorit sau în curs de desfășurare și care pot fi amenințările de evitat. Uneori se poate învârti în jurul nevoii de a fi exprimat, iar uneori mânia teribilă trebuie să se manifeste. Deci, încă o dată, arcana fără nume se referă la agresiunea inconștientă sau la nevoia de a exprima o energie pe care consultantul nu știe să o interpreteze în mod pozitiv. În acest caz, ar trebui să vedem dacă energia din nebun, aceeași direcție, aceeași mișcare, dar sens mai puțin negativ, nu ar putea fi mai potrivită. Dar atunci când este nevoie de o schimbare, Cartea Majoră 13 va aduce o viteză radicală, ceea ce creează o ușurare considerabilă. Acest schelet are culoarea cărnii și a sângelui, culoarea dominantă a vieții organice. Acesta este scheletul din interiorul corpului nostru, osul, esența vieții, structura întregii mișcări, nu scheletul pe care îl lăsăm după dispariția noastră. Osul alb de pe pământ implică un schelet. Cuvântul schelet derivă din greacă, care înseamnă uscat, dar chiar și acest os se îndreaptă către o nouă viață. Observăm cum osul iese din arcană în partea dreaptă, în viitor, și face trecere spre arcana următoare, 14. Osul a fost străpuns în 7 găuri, arătând ca un flaut. Instrumentul așteaptă doar un curent de aer pentru a emite muzică. Această muzică este cel mai probabil energia, vibrația lui Dumnezeu, pentru că cifra 7 face referire la arcana 7 și la divinitate. Despre această energie vom vorbi în arcana următoare, arcana 14, temperanța. Așa cum am spus, trecerea între arcana 13 și arcana 14 este o trecere vibratorie, ceea ce face trimitere la o călătorie astrală, când corpul doarme sau când mentalul se detașează de materialitate. Putem observa în coastele scheletului forma incipientă a unei aripi, simbol al pregătirii către călătoria astrală, călătoria sufletului, sau simbolul ușurinței cu care acționează personajul în lucrarea sa de curățare și purificare. În arcana următoare, 14, aripile sunt deja complet dezvoltate. Prin urmare, este de neconceput să reducem arcana fără nume la sensul morții. Un alt mesaj al arcanei 13 poate fi răzbunarea pentru a vedea o mare transformare, o revoluție, o schimbare radicală. Personajul cu coasa sa vitală, de culoare roșie, și spirituală, de culoare bleu ceresc, lucrează natura, propria sa natură profundă. Pământul negru, în planul de jos al arcanei, simbolizează planul concret, material și subconștientul. Personajul ține mânerul galben al coasei, culoarea înțelepciunii, care simbolizează că lucrarea a fost mai întâi visată, gândită și acum se culeg roadele. Agresivitatea sau mânia, indiferent dacă sunt exprimate sau tolerate, pot fi adesea văzute în acest arcan. Cu toate acestea, este posibil ca această lucrare să fie o explozie de energie, o explozie eliberatoare și rapidă. Este un proces de eliminare. Considerați ego-ul ca pe un câmp, apoi arați-l și recultivați-l. Nu este nevoie să suporți un factor inutil. Conceptele înguste și sistemele de valori care ne închid conștiința au fost măturate. Toate legăturile de dependență sunt tăiate pentru a ne permite să recuperăm libertatea pierdută, aceea în care nebunul este simbolul primordial. În sensul negativ, tăierea legăturilor de dependență
poate duce la un statut neînsuflețit sau la o minte haotică. Terenul la care lucrează arcana 13, de culoare neagră, este o referire la sedimentul din alchimie sau la balta de noroi din care s-a ridicat lotusul în tradiția budistă. Negru este culoarea subconștientului, golul și misterul profund pe care putem vedea ambele părți, femininul și masculinul, yin și yang. Nu știm dacă capetele au fost tăiate sau au încolțit din pământul negru, simbolul misterului, vidului și inconștientului. Ba mai mult, vedem că este singura arcană din tarotul de Marsilia, în al cărui punct central nu există nimic. Dacă trasăm două diagonale în centrul arcanei, este vid. În toate celelalte arcane, acest punct central este ocupat. Apare aici ideea vacuității sau latura infinită a acestei arcane 13. Indiferent în ce caz, scheletul s-a bazat pe el însuși pentru a-și continua lucrarea. Imaginea tatălui și a mamei au fost destituite. Astfel, aici renasc cele două tradiții regale, la fel ca două feluri de iarbă în creștere. Una este verde închis, culoarea înțelegerii intuiției spirituale, iar cealaltă este galbenă, culoarea minții active și a înțelepciunii pozitive. Putem vedea și picioare și mâini discret întinse pe pământul negru, unele cu formă perfectă, altele au formă intactă, sunt tăiate sau cresc. În a doua posibilitate, putem spune că lucrul nou răsare la suprafață. Dacă studiem mai de aproape chipul personajului, vom vedea mai multe fețe. Există o umbră a feței care arată din lateral, de parcă întunericul pământului s-ar fi ridicat la cap, iar mentalul său este golit. Ochiul scheletului arată ca un dragon care își mușcă coada sau un ou în eclozare, simbolizând natura nesfârșită a universului. Capul scheletului ia forma lunii în descreștere, simbolizând receptivitatea sa. Tot ce vezi în fața ochilor este influențat de puterea soarelui. Tot ce percepi și simți în spatele ochilor, gânduri, emoții, intuiția, etc., este influențat de puterea lunii. Forma capului, cu luna în descreștere, indică de asemenea perioada lunară când se fac curățările. Dintr-un alt punct de vedere, simbolul lunii în descreștere, precum și golul central al arcanei, vorbesc de pierdere de memorie sau de o memorie obstrucționată sau distorsionată în timp, precum și de purificarea memoriei în călătoria reîncarnărilor, pierderea memoriei din alte vieți pentru a putea trece la o altă etapă. În spatele capului, dacă rotiți cartea pe orizontală, vom vedea printre hașurări 4 litere ebraice, Iod, Hai, Vaf, Hai, creând numele sfânt. În alfabetul ebraic, suma acestor litere este echivalentă cu numărul 26, numărul divinității, din care 13 este exact jumătate. Acest personaj este divin, dar nu în întregime. El lucrează asupra planului încarnării. Cei 9 dinți fac trimitere la arcana 9, eremitul, ceea ce indică finalul unui ciclu, a unei etape înainte de a reîncepe o nouă etapă. Copiii și vârstnicii sunt cei care își pierd dinții. Există această informație în subconștientul umanității. Când vorbim despre vise și simbolul dinților în vis, vorbim despre un final, dar și despre un nou început. Masca personajului pare înfricoșătoare, chiar și știind că scheletul ascunde activitatea divină, încă ne simțim înspăimântați de aspectul său și privim această imagine ca pe un personaj schilod și intelectual care culege la întâmplare
fără puțin respect pentru viață sau frumusețe. Apare ca o amenințare care nu poate fi invocată, ca o moarte nedreaptă și nemiloasă. Cu toate acestea, acțiunile sale indică calea transformării și ne duc de la moarte la nemurirea conștiinței personale. Bazinul și coloana vertebrală a scheletului împrumută culorile coasei, albastru și roșu, de parcă aceste două culori, acțiunea plină de viață și înțelegerea mentală, creează fundamentul creșterii care se dezvoltă de-a lungul coloanei vertebrale ca un fir de grâu, ajungând la floarea roșie în 4 petale care îi susține capul. Spicul de grâu din coloana vertebrală numără 14 niveluri, ceea ce indică trecerea către următorul stadiu, următoarea arcană. Ascunsă în pelvisul scheletului se află o inimă albastră sau neagră, în funcție de setul de tarot de Marsilia, care pare să ne spună că personajul lucrează cu dragoste. Simbolul șarpelui roșu în bazinul personajului, în dreptul organelor genitale, indică dorința de recreere, energia folosită pentru a cuceri eternitatea. Un genunchi și un cot au câte o floare cu 3 petale sau un trifoi roșu, indicând din nou fluxul energetic activ sau blocaj energetic în punctele strategice ale corpului. Genunchii și coatele sunt poziția karmei, a comunicării cu mulțimea. Un picior și un braț ale corpului de culoarea cărnii sunt binecuvântate cu culoarea albastru deschis, culoarea spiritualității. Toate aceste detalii grafice ne indică că personajul din Arcana fără nume este o ființă comunicativă, activă, atât fizic cât și spiritual, umană cât și divină, aduce moartea, dar și nemurirea. Simbolul buzunarului în dreptul bazinului poate indica că pentru lucrarea sa, personajul arcanei își ia și plata, sau că în buzunarul de culoarea roșu activ, cosașul păstrează noile semințe cu care va semăna ogorul. Interpretările tradiționale ale Arcanei 13 sunt eliminarea a ceea ce ne împiedică să mergem înainte, promptitudine, oprirea iluziei, sfârșit benefic, rotație, mânie, revoluție, agresiune, îndepărtare, distrugere, recoltă, doliu pentru o persoană sau o situație, ură, violență, curățare, purificare completă, schimbare, lucrarea subconștientului, transformare profundă, realizări, față distructivă a lui Dumnezeu. Moartea este ca marea mască a lui Dumnezeu. Eliminarea vechiului pentru a face loc celui nou. Schelet, tăieri, operație pe schelet uman, mișcarea principală, raze X, psiholog sau persoană care însoțește schimbarea. Arcana 13 este octava superioară a Arcanei 3, împărăteasa. Stadiul al treilea trimite către o strălucire care nu își cunoaște scopul. Este principiul revoluționar activ și fără experiență, care schimbă starea de spirit și starea locului. Împărăteasa reprezintă izbucnirea vieții în creativitatea sa neîncetată, producând fără sfârșit, fără a-și face griji pentru viitorul a ceea ce ea a creat. Arcana 13 reprezintă contrarul ei, transformarea constantă cu prețul distrugerii totale dacă trebuie. Fără energia arcanei fără nume, împărăteasa poate cădea într-o productivitate nelimitată. Este nevoie la un moment dat ca principiul destructiv să o oprească. Dacă Arcana 13 se manifestă fără energia împărătesei, energia ei transformatoare va duce la sterilitate. Ne putem imagina un teren acoperit de buruieni de către împărăteasă și curățat de către Arcana fără nume, apoi reînsămânțat de împărăteasă
iar arcana 13, responsabilă cu adunarea recoltei, aceasta repetându-se la infinit. Aceste două arcane unesc creația și distrugerea, ca o sămânță care se deschide, lăsând să germineze planta, sau ca un ou care se sparge, se distruge, dar din care iese o pasăre. Fără moarte nu există viață și fără viață nu există moarte. Din numărul 13 arab, calculat teozofic, obținem 1 plus 3, 4, ceea ce face trimitere la arcana 4, împăratul. Între cele două arcane observăm legătura și prin simbolul spicului de grâu, de la medalionul împăratului și din coloana vertebrală a scheletului cosaș. Spicul de grâu este simbolul renașterii. Împăratul își privește regatul terestru în lumina soarelui, iar scheletul cosaș lucrează și domnește în regatul întunericului, al nopții și al subconștientului. Cifra 13, ultra celebră, iubită și detestată în același timp, poartă ghinion sau noroc. Este un număr care nu ne lasă indiferenți din multiple motive, de exemplu, 13 luni noi sau luni pline care pot exista într-un an, 12 apostoli și Iisus Hristos, 13 la o masă și așa mai departe. În cultura anglosaxonă, arcana 13 este intitulată Moartea, datorită imaginii scheletului cosaș, cunoscut în mentalitatea colectivă ca cel care aduce moartea. Dar în tarotul canonic de Marsilia, arcana 13 nu are nume, nu are desenat nici cartușul pentru nume. Este un necunoscut, iar persoana necunoscută ne creează frică. Dar văzută din alt punct de vedere, arcana poate fi una pozitivă, care vorbește de reînnoire, de trecere la ceva mai bun, de eliberare de lucrurile rele din trecut pentru a putea crește frumosul în viitor. În tarot nu există arcane pozitive sau arcane negative. Neutralitatea este unul din pilonii fundamentali în tarotul de Marsilia. Arcana 13 poate să vorbească despre moarte, boală, suferință și fantomele trecutului, precum poate să vorbească despre eliberarea din suferință, din boală, eliberarea din moartea conștiinței. Dar toate acestea pot fi descifrate într-un tiraj sau în lucrul meditativ cu arcana 13. Persoanele care au 13 în data nașterii sunt persoane cu o energie radicală și definitivă. Când apare o schimbare în viață, când trebuie luată o decizie în viață, se pot gândi mult timp, dar când decizia este luată, nu mai există cale de întoarcere. Tranșează, termină capitolul și merg mai departe. Uneori este chiar surprinzător pentru oamenii din jurul persoanei cu 13 în data nașterii. Un 13 este extrem de radical în ceea ce privește decizia luată. Este surprinzător prin transformarea pe care o face. Arhetipul arcanei 13 are capacitate de decizie, are o latură inflexibilă, dar în același timp are o sensibilitate. Aceasta poate părea un paradox pentru un 13. Motivul pentru care ia o decizie irevocabilă este tocmai pentru că este sensibil și cade rapid în nostalgie. Dacă ar reveni un singur pas înapoi, sensibilitatea și melancolia l-ar face să se reîntoarcă în stadiul 12, cel care îl precede. De aceea am vorbit în stadiul 12 spânzuratul de prizonierat și de sclavagism. Defectele persoanei cu 13 în data nașterii sunt melancolia, tristețea și descurajarea. Când știe că trebuie să decidă și să transforme ceva, dar în schimb ezită pentru că rămâne atașat trecutului, se descurajează și nu îndrăznește să ia decizie. Atunci devine melancolic, trist și nostalgic. Arcana fără nume este asociată cu litera M din alfabet.
Din punct de vedere grafic, litera M este compusă din două axe verticale, bine ancorate în pământ, în mijlocul cărora alte două bare oblice dau impresia unei prăpăstii sau a coborârii până la nivelul de la care ai pornit pentru a reface drumul ascensiunii. Dintr-un alt punct de vedere, litera M reprezintă 3 puncte de susținere în planul de jos, material, și puncte de susținere în planul de sus, spiritual. Ideea de alternanță între planul spiritual și cel material indică proiecția între cele două planuri, precum în cer, așa și pe pământ. Indică de asemenea și ideea de reîncarnare. Această arcană, atât de temută, simbolizează principiul transformării, sfârșitul inevitabil și necesar, începutul unei noi etape. Ea are un sens pozitiv de transformare care înnoiește, evoluție, capacitatea de regenerare, renunțarea la iluzii, și un sens negativ de transformare radicală și subită, ratare, fatalitate, pesimism, tristețe, doliu, durere. Omul a făcut din moarte un alt nume pentru teamă, însă ea nu e sfârșitul, ci trecerea de la o dimensiune a existenței la alta. Moartea fizică este renașterea sufletului într-o altă etapă a existenței în drumul său de întoarcere la Dumnezeu. Cine renunță la ego-ul său pământesc și își transformă sinele superior, nu se va mai teme de moartea trupească și va ajunge să o accepte ca parte a evoluției sale. Putem face o conexiune cu semnul zodiei Scorpionului, care guvernează astrologic casa 8-a, casa morții și renașterii, și în care găsim informații despre elementele de transformare în forță vitală, naștere, procreere, moarte, obstacole și lupta vieții, accidente, distrugere, moartea și urmările ei, testamente, donații, moșteniri. Zodia Scorpionului aduce în sfera cunoașterii umane curajul și forța de a muri pentru a renaște, asemeni păsării Phoenix, mai bun, mai frumos, mai înțelept, conferă forța de a arde pentru a se purifica. Eu sunt Valentina. Dacă v-a plăcut această lecție de tarot online, urmăriți și celelalte lecții despre arcanele tarotului de pe canalul meu de YouTube pentru a afla legătura dintre tarot, numerologie, astrologie și alfabet. Dacă v-a plăcut, lăsați un like, dați un share, abonați-vă sau lăsați un comentariu.